Sportivii mehedințeni legitimați la Clubul Sportiv Grifoni Suado Cai, Drobeta Turnu Severin și pregătiți de antrenorul Popa Oprița Ion, care au obținut performanțe în cadrul campionatului european de karate, desfășurat la sfârșitul anului 2023 în Belgia, au fost premiați la sfârșitul săptămânii trecute de Consiliul Județean Mehedinți, instituție condusă de președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu. În acest sfârșit de săptămână, sala polivalentă din Drobeta Turnu Severin a găzduit campionatul național de karate Wado Ryu, la care au participat sportivi de la cluburile din toată țara. La eveniment, fiind prezent președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, împreună cu primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, prefectul județului Mehedinți, Alin Isuf, dar și președintele Federației Române de Karate, Octavian Amzulescu. Președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, un iubitor al sportului, a oferit toată susținerea și sprijinul sportivilor de performanță, care prin munca acestora duc numele județului în toate colțurile lumii. Bun venit în județul Mehedinți, în Drobeta Turnu Severin. Fie că au calitatea de reprezentanță a Federației Române de Karate, fie că reprezintă cluburile, cele șapte cluburi din țară, astăzi prezente la Turnu Severin. Facem sport pe la o vârstă fragedă, este esențial pentru sănătatea fiecare dintre noi și pentru copiii noștri. Felicitări organizatorilor, îi felicit și pe copiii noștri, profesorii noștri, pentru să ne pentru tot ceea ce fac, iar Consiliul Județean Mehedinți, împreună cu primarul municipiului de Drobeta Turnu Severin și prefectul județului Mehedinți, suntem alături de tot ceea ce înseamnă sport în județul nostru. Ținând cont de faptul că 8 sportivi din județul nostru ne-au prezentat cu medalia la campionatul european din Belgia, primind medalia acolo, o plachetă însoțită și de Bosfor, primiți-vă din partea Consiliului Județean. Sportivii mehedințeni legitimați la Clubul Sportiv Grifoni Suado Cai Drobeta Turnu Severin și pregătiți de antrenorul Popa Oprița Ion, care au obținut performanțe în cadrul campionatului european de karate desfășurat la sfârșitul anului 2023 în Belgia, au fost premiați la sfârșitul săptămânii trecute de către Consiliul Județean Mehedinți, iar la eveniment a fost prezent și președintele Federației Române de Karate, Octavian Amzulescu. Totodată la eveniment a fost prezent și primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, acesta fiind un susținător al sportului și a unui stil de viață sănătos. Copiii, mă bucur că faceți sport, mă bucur că sunteți aici în sală, pe tatami, pe saltea. E important să faceți sport, să fiți cât mai puțin în fața calculatorului, a televizorului, pentru că sportul creează caractere, că vă ajută foarte mult în viață. Primăria susține foarte mult sportul la nivel de copii și juniori și este consideră obligația noastră să vă fim aproape, să vă ajutăm. Urez succes tuturor! De asemenea, prefectul județului Mehedinți, Alin Isuf, a fost prezent la premiere, acolo unde i-a felicitat pe tinerii sportivi mehedințeni pentru performanțele obținute. Cu toții cât de important este sportul, mișcarea sportivă, minte sănătoasă, corp sănătos. Mă bucur că sunteți oaspeții noștri, mă bucur că am putut să vin la nivelul municipiului Drobeta Turnu Severin, la nivelul județului Mehedinți, acest campionat național de karate. Mult succes tuturor, multă sănătate și vă doresc să aveți aceeași atitudine favorabilă sportului și mișcării sportive. Sportul a fost mereu susținut atât de către autoritățile locale și cele județene, fiind conștienți de importanța acestuia în dezvoltarea tinerilor.